Sunt onorat în această seară să fiu împreună cu dumneavoastră, să stăm cu toții în prezența Dumnezeului Atotputernic și mă rog ca Dumnezeu să atingă fiecare suflet care este prezent aici. Aseară s-a vorbit atât de frumos despre faptul că noi ne împărțim în două categorii. Din punct de vedere spiritual, suntem oameni, putem să fim oameni bogați sau oameni săraci. Mă rog lui Dumnezeu ca în această seară, dacă sunt prezenți aici oameni care sunt săraci spiritual, să se apropie de Iisus Hristos, care este comoara noastră. Și Dumnezeu să cerceteze în această zi biserica sa. Vă invit cu respect să ne ridicăm în picioare și vreau să deschidem cuvântul lui Dumnezeu la Evanghelia după Luca, capitolul 11. Evanghelia după Luca, capitolul 11. Și vom citi de la versetul 29 până la versetul 32. Pe când noroadele se strângeau cu grămada, el a început să spună: neamul acesta este un neam viclean. El cere un semn. Dar nu îi se va da alt semn decât semnul prorocului Iona. Căci după cum Iona a fost un semn pentru niniveni, tot așa și Fiul omului va fi un semn pentru neamul acesta. Împărăteasa de la miază zi se va scula în ziua judecății, alături de bărbații acestui neam și îi va osândi, pentru că ea a venit de la capătul pământului ca să audă înțelepciunea lui Solomon. Și iată că aici este unul mai mare decât Solomon. Bărbații din Ninive se vor scula în ziua judecății, alături de neamul acesta, și îl vor osândi, pentru că ei s-au pocăit la propovăduirea lui Iona. Și iată că aici este unul mai mare decât Iona. Amin. Vă invit să reocupăm locurile. Poporul din vremea aceea era în jurul Domnului Iisus Hristos și poporul i-a cerut Domnului Iisus Hristos să facă o minune extraordinară. I-a cerut Domnului Iisus Hristos să le arate un semn, pentru ca să le demonstreze că Domnul Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. Și Domnul Iisus afirmă: doriți un semn? O să vă dau un semn. Eu sunt semnul. Eu sunt semnul. Doriți o minune extraordinară? Eu sunt semnul. Și apoi Domnul Iisus Hristos vorbește despre bărbații din Ninive care s-au întors la Dumnezeu în momentul în care Iona le-a predicat. Și totuși Domnul Iisus Hristos reclamă un lucru: că este unul în mijlocul lor mai mare decât Iona. Și totuși îi resping mesajul. Apoi Domnul Iisus Hristos le spune că împărăteasa din miază zi a venit mii de kilometri ca să audă înțelepciunea lui Solomon, să se convingă că înțelepciunea aceasta este exact cum a auzit despre ea. A venit mii de kilometri. Și Domnul Iisus Hristos reclamă următorul lucru: că este unul în mijlocul poporului care este mai înțelept decât Solomon. Și totuși ei nu îi acceptă învățătura. Și Domnul Iisus Hristos îi numește orbi. Domnul Iisus Hristos îi numește rătăciți. Și le spune că El este semnul. El este semnul. El este viața. El este calea. Și El este adevărul. În această seară vă invit la un exercițiu de gândire. Și vreau să vă întreb: care este reacția dumneavoastră în momentul în care vă întâlniți cu Hristos? Care este reacția dumneavoastră în momentul în care auziți
de acest nume, Iisus Hristos, care este reacția dumneavoastră? Domnul Iisus Hristos, persoana aceasta, Domnul Iisus Hristos, este cea mai faimoasă persoană din univers. Cea mai renumită persoană din univers. Este cunoscută de absolut toată lumea. Deși a trăit doar 33 de ani pe acest pământ, totuși, El este, de 2000 de ani, este cunoscut de aproape orice ființă care a existat pe acest pământ. Aproape orice ființă care a existat a rostit odată numele Iisus Hristos. Numele acesta de Iisus Hristos a fost... Despre numele acesta au scris istoricii. Despre numele acesta au scris filozofii. Despre numele acesta s-au făcut cântece atât de frumoase, cum au cântat tinerii. Despre numele acesta s-au făcut poeme. Pictorii au încercat să-L picteze pe acest Iisus. Și în marile catedrale ale lumii, acest chip al lui Iisus, chiar dacă nu este unul exact, a fost pictat pe marile catedrale din întreaga lume. Pentru că Iisus este cea mai renumită persoană care a trăit vreodată. Iisus este peste tot. Iisus este așezat în conștiința noastră. Nu putem să scăpăm de El. Nu avem șansă să scăpăm de El. Așa că întrebarea mea pentru dumneavoastră în această seară este: ce reacție aveți când auziți de numele Iisus Hristos? Care este reacția dumneavoastră? Vă aduceți aminte de apostolul, de Pavel, înainte se chema Saul. Noi îl știm ca Sfântul Pavel, care îi prigonea pe creștini. Era pe urmele lor. Și în timp ce mergea pe acel faimos drumul Damascului, dintr-o dată, din cer, apare o lumină puternică. Și în acel moment, când apare lumina, Pavel orbește, dar Pavel se sperie și exclamă și întreabă: cine ești Tu, Doamne? Vreau să vă întreb în această seară: cine este Iisus pentru dumneavoastră? Și vreau să răspundem în această seară la această întrebare. Cine este Iisus? Cine este? Este extrem de important să răspundem la această întrebare, pentru că ne numim creștini. Liderul nostru, conducătorul nostru este Hristos. Dacă ești creștin, trebuie să știi de Hristos, cine este El. Dacă te declari creștin, trebuie să știi conducătorul. Trebuie să știi ceea ce crede El. Trebuie să știi cine este El. Cine este Iisus pentru tine? Și în această seară, în mod sincer, vreau să răspundem la întrebarea aceasta. Sunt convins că dacă fiecare de aici puteți să spuneți cel puțin un lucru despre Iisus Hristos. Din orice religie faceți parte, sunt convins că puteți să spuneți cel puțin un lucru. Și dacă fiecare am spune câte un lucru despre Iisus Hristos, probabil că unele afirmații s-ar regăsi la unul și la celălalt și probabil că alte afirmații ar fi în contradicție cu alte afirmații. Însă există un principiu extrem de important. Ce contează cel mai mult nu este părerea mea cu privire la Iisus. Că eu nu am venit în această seară să vă spun părerea mea, ce cred eu despre Domnul Iisus. Nu. Ceea ce contează este ce spune Biblia despre Iisus. Pentru că Biblia este cuvântul lui Dumnezeu. Este singura carte care deține adevărul în mod absolut. Biblia este cuvântul lui Dumnezeu. Eu pot să-mi spun o părere. Nu contează părerea mea. Nici să nu-mi ascultați părerea. Dacă nu vorbești ceea ce spune Biblia, să nu mai chemați niciodată aici. Contează ceea ce spune Biblia. Pentru că Biblia este singura carte care ni le revelează pe acest Domn, pe Domnul nostru Iisus Hristos. Și primul lucru pe care vreau să-l notăm în această seară este că Domnul Iisus Hristos, primul lucru pe care trebuie să știm, este Dumnezeu. Este Fiul lui Dumnezeu. Vă aduceți aminte că există un episod în Matei, capitolul 16. Acolo erau noroadele, erau ucenicii, era Iisus și Iisus întreabă: cine spun oamenii că sunt? Și întreabă ucenicii.
Și ucenicii se uită la el și spune: Doamne, unii spun că ești Ioan Botezătorul, alții spun că ești Ilie, alții spun că ești Ieremia, alții spun că ești unul dintre proroci. Iisus: bine, dar mă interesează părerea voastră. Cine ziceți voi că sunt? Și atunci Petru, plin de putere, plin de siguranța venită de la Dumnezeu, afirmă: Tu ești Hristosul, Fiul lui Dumnezeu. Aleluia! Și Mântuitorul spune: ferice de tine, Petru, căci nu carnea și sângele ți-a descoperit acest lucru, ci Tatăl meu care este în ceruri. Aleluia! Trebuia să afirmăm și să proclamăm în această seară, aici în Câlnic, să se știe că Iisus Hristos este Dumnezeu. Aleluia! Iisus Hristos n-a fost niciodată creat. N-a fost niciodată născut. Iisus Hristos a existat dintotdeauna. Ne spune Biblia într-un episod în care Hristos le spune ucenicilor un lucru șocant, mai ales pentru poporul evreu era extraordinar. Le spune: mai înainte de Avram, eu sunt. Să spui așa o afirmație puternică, mai înainte de Avram a trăit înainte cu mii de ani de a veni Hristos pe pământul acesta și totuși Hristos afirmă: mai înainte de Avram eu am fost. Eu am fost. El a existat înainte de Avram. Dar Biblia merge mai departe și dacă o să deschideți la Geneza capitolul 1, versetul 26, o să vedeți acolo că Hristos a participat la creația omului. Zice acolo Biblia că Dumnezeu a zis să facem om după chipul și asemănarea noastră. Observați că e plural, nu zice Dumnezeu să fac om, ci zice să facem om. Pentru că acolo era prezent și Fiul lui Dumnezeu și Duhul Sfânt. Pentru că noi credem și susținem următorul adevăr bazați pe Sfânta Scriptură, că Dumnezeu este format din Tatăl, din Fiul și din Duhul Sfânt. Iisus Hristos a fost implicat în creație, implicat în crearea noastră. Când l-a creat pe Adam, Iisus era acolo prezent. Și ne spune Biblia în Evanghelia după ea, și vreau să încoronăm acest șir cu ceea ce spune în Ioan capitolul 1. Cu toții știm probabil acest verset. La început era cuvântul, era. Universul acesta a avut un început. Omenirea aceasta a avut un început. Am început undeva într-un punct A. Hai să-i spunem punctul A. Și noi ne îndreptăm spre punctul B, care este finalul. Imaginați-vă că Hristos a fost înainte de punctul A. La început era cuvântul. Înainte de începerea Universului, El era. Aleluia! Îi mulțumim lui Dumnezeu pentru aceasta. Trebuie să afirmăm cu toată convingerea aceasta principiul biblic. Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. Aleluia! Slavă Lui! Un al doilea lucru pe care trebuie să știe orice creștin cu privire la Hristos este faptul că Hristos este om. Este Dumnezeu, dar Hristos, dar Domnul Iisus este și om. Este 100% Dumnezeu și 100% om. Adică, Hristos, când a venit pe pământul acesta, de fapt, cum am spus, El nu s-a născut pe pământul acesta. El nu a avut un certificat de naștere să spună: uite, acum s-a născut Hristos. Hristos a existat dintotdeauna. El a creat universul acesta, El a creat omenirea, El și-a creat pur și simplu domiciliul unde a coborât. Noi de Crăciun nu sărbătorim apariția sau nașterea lui Iisus Hristos. Noi de Crăciun sărbătorim coborârea lui Iisus Hristos pe pământul nostru. Aleluia! Pentru că El a fost dintotdeauna. El a fost Dumnezeu, El este Dumnezeu și El este om. El, spune Biblia, că a flămânzit. Ca și noi. El, spune Biblia despre El că i-a fost sete. Spune Biblia că a fost obosit.
că a trebuit să doarmă, să se odihnească. Spune Biblia despre el că a trecut prin toate încercările acestea cotidiene cu care te-ai confruntat și eu și dumitale. Biblia spune că a fost ispitit, precum fiecare dintre noi. Însă diferența dintre noi și El a fost faptul că Hristos a fost fără păcat. Amin. Trebuie să afirmăm acest lucru cu putere. Hristos a fost fără păcat. Și se ridică la un moment dat, la vârsta de 33 de ani, Hristos, când era încă pe pământul nostru, și le spune noroadelor: dacă este cineva care găsește un păcat în mine, să mărturisească public. Îl parafrazez acum pe Domnul Iisus Hristos. Ce curaj la 33 de ani să te ridici în față și să spui: dacă este cineva care m-a văzut vreodată păcătuind, să mărturisească acum. Și audiența a amuțit. Pentru că Hristos nu a avut niciun păcat. Dacă eu vin în fața dumneavoastră și spun: dacă este cineva să mărturisească despre mine că am păcătuit, imediat se ridică tinerii. Eu deja zâmbesc, abia așteaptă. Te-am văzut eu cum ai vorbit cu mine, te-am auzit eu cum ai vorbit cu mine, te-am văzut că te-ai enervat, te-am văzut, te știu. Ei, Iisus Hristos a avut curajul să facă aceasta public pentru că El știa un lucru. El niciodată n-a cunoscut păcatul. Dacă Hristos ar fi păcătuit, ar fi murit pentru propriul său păcat. Dar prin faptul că Hristos nu a păcătuit, a murit pentru păcatele întregii lumi. Slavă Lui! Hristos este 100% Dumnezeu. Și Hristos este 100% om. Așa că El are singurul drept să ne fie mântuitor. Singurul drept. Pentru că El n-a păcătuit niciodată și pentru că El a fost acela care și-a dat viața pentru noi. Ascultă-mă bine. Nimeni n-ar muri pentru mine și pentru tine. Nimeni. Nici unul de aici n-ați murit pentru mine și nici eu n-aș muri pentru voi. Însă Iisus Hristos a făcut-o. Și prin faptul că n-a avut păcat și că a fost Fiul lui Dumnezeu, El este singura cale. Niciun sfânt n-a murit pentru noi. Niciun sfânt nu a trăit fără păcat. Nici un preot nu a murit pentru dumneavoastră. Pentru că singura cale în care este mântuire este Domnul Iisus Hristos. Și eu vreau să-L slăvesc pe El în această seară. Acolo spune Biblia în Ioan capitolul 19, ultimele cuvinte ale Domnului Iisus Hristos pe cruce. Spune Domnul Iisus: s-a isprăvit. Adică: Tată, mi-am încheiat lucrarea. Mi-am încheiat lucrarea de mântuire a omenirii. Mi-am încheiat-o, s-a isprăvit. Am terminat. Acum, de aici încolo, fiecare om care va crede în mine va fi mântuit. Aleluia! Și Biblia spune că n-a stat mult în mormânt. A stat doar 3 zile și conducătorul nostru, liderul nostru a înviat. Și vreau să vă întreb în această seară, dacă știți vreun conducător al vreunei religii, al vreunei secte, nu contează, care este viu. Vă spun un lucru. Toți liderii acestor religii, acestor secte din toată lumea aceasta, Mohamed și alții, sunt în mormânt, putrezesc și viermii îi mănâncă, așa cum într-un fel este normal, pentru că sunt oameni. Însă noi avem singurul conducător care este viu și este la dreapta Tatălui. El este suntem singura religie, creștinismul, care avem un conducător viu. El este viu. Aleluia! Și după ce s-a înălțat la cer, vă aduceți aminte de acel episod în care Petru și Ioan merg la templu. Și acolo la templu era un olog care era adus acolo pentru că el nu putea să trăiască, el trebuia să cerșească, nu putea să lucreze. Era acolo la templu, trist. Și în fiecare zi întindea o mână ca cineva să-i ofere ceva bani. Și într-o zi trece Petru și Ioan pe acolo. Și Petru
Se uită în ochii lui, ologul întinde mâna și Petru îi spune: dragă prietene, n-am aur și argint să-ți dau. Nu am. Însă am ceva, ceea ce vreau să-ți dau. În numele lui Iisus Hristos, ridică-te și umblă. Și în acel moment, spune Biblia, că ologul acela de la poartă, din fața templului, s-a ridicat și a umblat. Pentru că, ascultați-mă bine, Hristos este viu. Aleluia! El nu s-a înălțat și ne-a părăsit și ne-a lăsat în lumea aceasta plină de necazuri. Nu! El este cu noi și în noi. Și în această seară vreau să mărturisesc că Hristos este prezent aici. Și El este acela care poate să mântuiască. Pentru că doar în numele Iisus Hristos poate să fie mântuire. Este singurul nume dat sub soare în care este mântuirea pentru oameni. Iisus Hristos în această seară poate să te mântuiască, poate să-ți rupe lanțurile păcatului cu care te confrunți de ani de zile, poate să te elibereze de dependențe, de robie, să te elibereze din acea celulă singuratică în care te-ai închis și spui că nu mai există salvare, pentru că Iisus Hristos este viu. Iisus Hristos poate să te vindece, Iisus Hristos poate să-ți dea viitor și poate să-ți dea nădejde în această seară. Pentru că El este Mântuitorul nostru. Haleluia! Așa că în această seară trebuie să crezi că Iisus Hristos este Dumnezeu, că El este om, că El a murit pentru tine și că El este Mântuitorul întregii lumi. Întregii lumi. Știți, durerea pe care o am în suflet este că de multe ori creștinii trăiesc așa de parcă Hristos ar fi mort. Nu vi se pare? De foarte multe ori trăim așa o viață ca și cum conducătorul nostru ar fi mort. Când noi ar trebui să fim demni și plini de putere și plini de credință. Că Dumnezeul nostru este viu. Că El stăpânește totul. El este Domn peste creație. El este Domn peste natură. El este Domn peste încercările care vin în viața ta. Crede-mă că nicio încercare nu vine la întâmplare. Și Dumnezeu este acolo să o țină în frâu și să-ți îngăduie numai atât cât poți purta. El este Domnul. Și poate de multe ori te-ai considerat bun, prea bun, știi? Într-un fel, sunt sincer cu dumneavoastră, e normal să ne considerăm buni. Că întotdeauna când ne uităm la noi prin ochii noștri, suntem foarte blânzi cu noi. Noi suntem foarte blânzi cu noi și foarte duri cu alții. Asta ne caracterizează. Blânzi cu noi și duri cu ceilalți. Însă vreau să spun că Biblia spune că fiecare om a păcătuit. Nu există om prea bun. Dacă ești om, dacă te-ai născut și s-a pus certificatul de naștere, ești un păcătos. Asta zice Biblia. Dar pentru păcatul nostru a plătit Hristos. Și în această seară Hristos te cheamă la El, îți face o invitație personală. Vino la El și eliberează-te de tot păcatul care este în viața ta. Vino la El și rupe orice lanț care este în viața ta. Foarte interesant că acolo în Luca, capitolul 11, n-am citit. Hristos, într-un fel, îi îndeamnă pe oameni să vină la El așa cum au venit ninivenii când au auzit predica lui Iona. Când au auzit predica lui Iona, ninivenii s-au smerit. Și au dat seama că sunt niște păcătoși și că o să moară. Și au venit cu pocăință înaintea Lui. Și asta este chemarea pe care ne-o face Hristos. Dacă vreau să mă bat cu pumnul în piept și să spun că sunt bun, o să rămân așa bun, adică rău. Însă dacă mărturisesc că am nevoie de Hristos, în această seară, Hristos îmi oferă viață. Zice Hristos și reclamă faptul că ar fi dorit foarte mult ca oamenii din timpul acela să-L caute pe El, așa cum împărăteasa de miază zi l-a căutat pe Solomon. Să caute înțelepciunea care este Hristos. Fraților, să știți că este nevoie să ne apropiem de Dumnezeu și să-L căutăm pe El.
să căutăm să-L cunoaștem pe Domnul. Exact cum se spunea aseară, să săpăm adânc. Este nevoie să săpăm adânc ca să-L găsim pe Hristos, dar El se lasă găsit. Și comoara este pentru fiecare dintre noi. În această seară vreau să-mi închei predica cu o întrebare. O întrebare la care vreau să meditați și pe care vreau să o aveți în viața dumneavoastră. Dacă ar fi să vă las un cuvânt așa, acesta vilaj de Sauer. Dacă Iisus Hristos nu este cea mai importantă persoană din viața ta, dacă pentru tine Iisus Hristos nu este Dumnezeu, om și mântuitor, vreau să te întreb în această seară, ce alternativă ai? Ce variantă ai? În mâinile cui este viața ta? Gândește-te toată viața la asta. Și Dumnezeu să te cerceteze. Amin.